Să aflăm mai multe despre poluarea cauzată de deșeuri și modalități de prevenire a efectelor asupra mediului, circuitul de gestionare a deșeurilor, reciclarea, colectarea selectivă a deșeurilor, compostarea deșeurilor biodegradabile, eliminarea deșeurilor, exploatarea necontrolată a resurselor pământului și epuizarea resurselor naturale. Schimbările climatice sunt cauzate de arderea combustibililor fosili, care eliberează gaze cu efect de seră, contribuie la încălzirea globală și fenomene extreme, furtuni, secete, valuri de căldură. Biodiversitatea include toate formele de viață de pe Pământ. Pierderea biodiversității afectează resursele naturale necesare pentru hrană, apă și medicamente. Ecosistemele instabile pun în pericol sănătatea umană. Energia verde provine din surse naturale regenerabile, soare, vânt, apă, care nu poluează, ajută la protejarea mediului și la reducerea efectelor schimbărilor climatice. Aproape o treime din energia consumată în România provine din surse verzi, ca hidroenergia și energia eoliană. Cum poți contribui? Folosește lumina naturală, stinge luminile, deconectează aparatele neutilizate, alege electrocasnice etichetate cu simbolul verde, semnalează problemele de mediu autorităților, reciclează și reduce consumul de plastic. Pentru un mediu curat și sănătos, autoritățile și cetățenii trebuie să colaboreze activ în protejarea planetei. Proiect finanțat din Fondul pentru Mediu în cadrul programului, vizând educația și conștientizarea publicului privind protecția mediului. Numele proiectului: organizarea sesiunilor de educare și conștientizare în ceea ce privește protecția mediului înconjurător pentru copiii comunei Gilava. Beneficiar: Fundația Amfiteatru Finanțator, Administrația Fondului pentru Mediu,